Îmi pare foarte rău pentru tine. Nu, Thomas, chiar îmi pare foarte rău. Îmi pare, jur, îmi pare. Îmi pare, simt milă. Ai un copil, nu-i așa? Ai, știu că ai, de ce să te ascunzi? Ai un copil. Cum îl cheamă, Harry? Da, Harry îl cheamă, știu deja. Și știi cum de știu toate astea? Pentru că la un moment dat, când ai plecat de la muncă, te-am urmărit. Și te-ai întâlnit cu o femeie la cafenea, nici măcar nu era cine știe ce cafenea, o Costa sau ceva. Și ea avea un țânc de mână. Și eu am stat afară și m-am privit. La un moment dat ai plecat la toaletă și atunci a fost momentul în care am intrat eu și am zis: oh, speram să te prind, dar tu erai la toaletă. Așa că am avut o mică discuție cu Marion, așa o cheamă, nu? Marion, pe fosta. Mi-a povestit despre Harry, iar eu i-am zis că sunt o colegă, iar la tine dura enorm de mult la toaletă. Chiar am și discutat despre asta. Nu înțelegeam de ce ți-e atât. Așa că dacă tot ne-ai apărut, eu am plecat și te prind eu mâine. Dar acea conversație cu ea mi-a oferit mie o bună cantitate de informații cruciale despre tine pe care le-am știut mereu când încercai să minți sau să ascunzi sau de astea. Mereu am știut lucruri despre tine pe care tu nu știai că le știu. Știu că trebuie să-i plătești lui Mary o anumită sumă în fiecare lună. Iar când va afla că ești șomer, părerea ei deja scăzută despre tine va coborî și mai mult. Crede-mă că așa va fi. Nu va fi gen, vai, Doamne, și-a pierdut slujba. Va fi gen, da, normal că și-a pierdut slujba retardatul. Nu cred că o să-l mai las pe Harry să-l vadă niciodată. Nu vreau să crească copilul cu imaginea unui tată retardat. Mă aștept cu certitudine să gândească asta. E grea, nu? Viața. E mult mai dificilă decât ți-o imaginai, nu? Adică te așteptai să fie dificilă, dar pentru că muncă multă și training-uri și ore peste program și inspirație, iar în cazul tău, transpirație. Credeai că într-un final vei depăși toate astea și vei învinge. Că măcar în țara asta există meritocrație, iar fair play-ul și comportamentul transparent și onest la muncă vor învinge. Iar cei răi ca mine se vor tria și exclude, iar cei buni ca tine vor triumfa. Asta ai crezut, nu? Ups!